Bună dimineața sau bună ziua sau bună seara. Nu m-am trezit de mult timp, acum e 8 și 6 minute și da, m-am trezit la 7:49. Acum o să facem partea a doua de Build a Boat for Treasure, tot dacă nu am primit 50 de like-uri când m-am trezit, dar că a fost noapte și cred că v-ați culcat. Deci. Și apropo, nu o să mă joc cu sora mea. Oh. Ce s-a întâmplat? Pentru că ea doarme. Că ea se trezește pe la vreo 9, 10, 11. Bun. Și apropo, dacă ați văzut contentul ăla deleted, am vrut să văd ce e. Iarăși noapte. Unde să-mi deschid ăsta și să construim. Apropo, am foarte multe chesturi de omori. Și dacă sunt mai răgușat, este pentru că v-am spus. Nu m-am trezit de foarte mult timp, adică acum vreo 16 minute, cred. S-a pus două. Nu știu de ce. Bun, primul strat e gata. Și apropo, nu o să fie o barcă foarte mare. Și apropo, dacă nu mai am multe lingouri, este pentru că am cumpărat un chest din ăla. Cum? Deci se întâmplă asta? Ce? Nu mă joc niciun zombie. Defense Tycoon. Nu știu ce. Acum suntem la minutul 4 și 35. Dar de ce, frate, nu merge? Nu. Opresc și după aia revin. Am revenit și mi-a dat Roblox sign up și login în
Nu. E imposibil să fac asta. O să fac unul. Stai, nu! Trebuie să dau iar restart. Scuze. Bun, m-am întors. Și da, aveți voi să vedeți parola. Da, de fapt nici măcar nu puteți să o vedeți. Te rog, mergi. O să fac un nou. M-am întors. Scuze, Mimi. Ăsta este contul nou. Știu că pare la fel, doar că nu este. Era Hot Diggity Dog Bacon 08. Acum e 07. Și nu am jucat nimic. Și apropo, ne jucăm altceva pentru că nu mai am nimic pe contul ăla. Pe contul ăsta. Ultimul. Hai să ne jucăm Breaking 2 Story. Easy. Hyper sau Sporty? Eu știu cum este că m-am mai jucat. O să iau de Sport. E prea tare? E un fel cam tare. Îl dau la 44. Mimi. Apropo, eu o să... Mimi, nu mai mușca! Nu. Mimi, nu m-am mușcat jos. La picioare. Mimi, ce cauți? Super.
Dacă se aude chestii, este pentru că Mimi tot face chestii. E mică, are câteva luni. Și da, o să dureze mult episodul acesta. Nu am prins prea bine momentul. O să-l fac până la 3. Sper să nu se închidă. Era bine dacă mi-am instalat autoclicker. Adică nu-mi dă report. Pentru că nu am chestii. Bă, dar e chiar greu să-l faci pe 3. Minutul 13-15. Hai. Haide. Haide. Yes! Mă duc la unchiul Pip. Breaking news. I repeat, breaking news. Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Now, a few weeks later, there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders. They look weak and should be easy to beat. We are preparing Oh, 3 noobs! waves of backup. You are a noob! And for all, Big the doo-doo. first wave of backup is Noob. leaving now. Our new leader is Scary Mary. She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
Pum. Minutul 17:45. Level 2. Yes. Combo 3. Combo 4. Combo. Combo 7. Dacă pot să fac 15 combo, ar fi foarte tare. Oh, yes! No! Ah, level 3. Vrei ceva de mâncărică săpămică? Da. Cremuș? Am văzut că avem 3 pachete.
I bet you a pie. Ce faci, mă? Ce faci acolo? Nu te arăt acolo, băi, Mimi. Mimi. Mimișoară. Atunci te duci în Breaking 2 story. Această pără din ombru se mișcă o dată pe capăt, încearcă să ține casca, partea exterioară fixă ca să minimizeze accidentele grave. Tehnologie care există nu doar pe biciclete, dar și pe căștile de schi, de skate și așa mai departe. Ce alte accesorii interesante de bicicletă mai avem? O pompă de genul acesta care este foarte utilă. Sunt deja mai multe modele pe piață, aici este una de la EW sau E-Wheel. Sunt de la Xiaomi, costă între 200 și 250 de lei. Pornește foarte ușor, are un acumulator înăuntru. Cam așa. Selectezi ce trebuie să umplu dacă sonoritățile de la o mașină, de la o bicicletă și setează automat presiunea necesară, dar pot să văd aici în partea de jos. Cu diverse accesorii și e interesant că dacă rămâne singurul accesoriu pe care le-am în design, pot să încarci rapid și un telefon sau nu știu, ce alte accesorii mai putea avea la noi. E un compresor destul de puternic, la rămâne și dacă te tot over impact și vrei să umpli rapid o minge care este desumflată. Alte accesorii foarte drăguțe, acesta este un Garmin 1050, evident există și alte modele mai accesibile pe piață, dar aici ne arată cam cât de departe se poate merge cu această tehnologie. Este un ciclocomputer cu GPS care se conectează la telefonul mobil, bateria și la acces la forele de vânt, ca să vezi și să monitorizezi cu atenție toate parametrii pe care i-ai atunci când faci sport, inclusiv antrenamentele poți să le aduci aici. Și ce este interesant, este o dată pornită navigația, aici o să veni virtuală, dar și pe hărțile I believe I can fly. I believe I can touch the sky. de exemplu, să spui că este un câine periculos pe o anumită stradă și să recomanzi alte pisici care folosesc acest sistem să evite strada respectivă dacă suprafața este alunecată, dacă sunt gropi și așa mai departe. E un ciclocomputer destul de avansat și cu un ecran foarte luminos. Iar aplicativă, care mi se pare mie foarte interesantă, este
top 7, 9, Dreamliner avea la locul 325 de călători. Potrivit anchetatorilor, avionul a intrat în Victor s-a încheiat în optim în România a fost eliminată după ce va trec Olanda în târgul meciului, dar a câștigat o echipă generată de țările adus Franța în numele milionului tău. de de care s-a România a fost în colț până la pauză. Virtuaia a fost aproape de 2-0. La Berciceanu Simons. Intervenție de Trebușan salva naționala. Repriza a doua a început la fel. Van Dijk a nimic bara, iar Gatpo a reușit dubla. Bucuria olandezilor n-a ținut mult. Arbitrul Neam s-a luat golul pe profe după intervenția var. Cu câteva ore înainte să împlinească 37 de ani. Nici a fost norocos la ocazia lui Depay, Freeman și Simons. Olanda-România s-a terminat 3-0. Gatpo a păcălit apărarea națională și Malen a spulberat speranțele românilor. Mai mult în prelungiri, Malen a făcut 3-0. A fost momentul în That's care enough. a înțeles că totul s-a You terminat. breath has nothing. Ceea ce mă privește, vă spun cu toată sinceritatea că am nevoie de odihnă. Sincer, au fost majoritatea nopților cu 3, 4, 5 ore maxim. Am nevoie de odihnă, după care, cu siguranță, va fi o discuție cu Conducerea Federației și cu președintele cărora vă mulțumesc pentru tot suportul. În această noastră discuție cu familia mea. Putea fi istoria sau la mea rămâne patronul României în 15 meciuri am văzut o singură dată. Cu capetele plecate. Așa au mers fotbaliștii naționale în fața ținului Carter de la München. Rațiu și Stanciu au avut lacrimi în ochi în fața galeriei. În frunte cu niță, toți jucătorii au fost aplaudați. O seară tristă pentru noi. Le mulțumim în primul rând fanilor pentru că au fost senzaționali pe toată durata acestui turneu, ceea ce rămâne după acest european e speranța pe care a dat România în oricât de multe ar fi, dacă îl suflet, dacă îl dorești și ai totul, poți face lucrul ăla. S-a terminat optimile și s-a stabilit meciurile în sferturile de finale campionatului european. Capul Turcia, care nu s-a stabilit. Turcia a reușit scorul de nebunul din nivel, care a reușit dubla în repriza a doua. Austricia a adus indiferență, dar nu a putut mai mult. Turcia s-a calificat mai departe. Iată tabloul complet al sferturilor de finale ale campionatului. Mema! Meme! Germania. Iar Portugalia, Franța. Sâmbătă la 19 se va disputa Anglia-Turcia. Au, Mimi! Mama! Mama! You want to know what happened to Scary Larry? He was freaking, we fixed him. Now, let me get a look at you. One has fallen. You're trying quite well. Probably not enough to defeat me. Yeah, in your dreams. You have a lot of food. I'm impressed by your supply. A diamond crowbar? So weak, you think this is Minecraft? You don't have armor. Yes, a good NPC did this, spider may be harder than I thought. Am luat una bună, doar că nu am mi-a dat-o. N-am luat-o, nu. Ce? Mamă, dar chiar mi-e somn. Izmabo, Izmabo, Izmabo. Nu te duce!
You won't catch me, dumb. Nu mă prins, babă fără dinți. Da, doar că jocul ăsta, dacă nu știați, e chiar greu. Faster, strong. Acolo. Acum dau să-mi iau. Not faster to get me, 'cause you're boo-boo. Nu mă prins, babă fără dinți. Aici o să pot să fac. Unde? You won't survive this. Da, tu ești. L-ai chemat pe nu știu cine. Nu, ce faci? What's this? Da, acum nu o să se ducă o viață jumate. Pentru că așa e jocul, să dureze mult. Stai, 35 de minute! Ce mă? 35? Eu am zis că durează mult. W for stream and da, acum este partea foarte grea. Da, nu pot să mai fac. Ăsta. Și nu știu cum. Ai mâncărică? Ia vină cu mine. Hai să ne uităm să vedem dacă mai ai mâncărică. Nu mai are. A, ba da, mai are. Nu. Dacă știu că are.
Uncle Fred med happy. Gotta beat them up. Da, nu știu de ce. Vezi că frigă, da? Ai auzit? Da. Mai lasă. Ți-a dus și un pahar de lapte? Hă? Asta e partea de da. Da, so prost. Da. Ui.
Nu. Oh, Pentru că acum e tare. what you doing, but don't think. Not, cause I don't have this I can do them. Aici o să se termine episodul. Pa, pa!